Salut a toți, bun venit pe canalul meu, Dahmat Show. Astăzi ne jucăm iar Brawl Stars. Știu că nu am făcut de mult un video, dar da, am avut multă treabă, am fost în vacanță, am fost toate alea. Stați. Dar nu știu de ce nu... De ce l-a ofert. Da, o să facem un nou episod, chiar dacă n-am mai făcut de mult, chiar mi-a fost dor să fac un video, dar nu am reușit, din păcate. Și da, am mai făcut o pauză, cred că de 2 ani, în fine. Cât m-am mai jucat, eu l-am luat și pe Lulelu. Dar vreau să încerc cu voi, pentru că nu l-am încercat niciodată. Și da, hai să vedem. Iaca, nu știu cum îl cheamă pe ăla. Stai că dau cu înghețată în căpuț înghețată. Dacă vreți să facem un video și cu o persoană care nu are canal, doar așa, să zic așa. Dacă vreți să facem, o să facem. Eu sunt prieten cu un băiat care și-a șters canalul, dar zice să fac video cu el în continuu. Și dacă ați prins, a fost prin 2021, nu 2020, dacă l-ați prins, Bogdan Infinit. Dacă l-ați prins, da. Da, cum na, să vedem. Acolo mi-am făcut o chestie. Ok. Ui! Stai acolo, stai. Bine. Momentan e bine, dacă este pas, să știți că am un mișcă pe aici. Cred că am făcut doar un match și dacă vreți în următorul episod o să fac mai multe meciuri. Dacă vreți poate facem și un live, dar în fine. Așa că hai, la revedere!